Biblioteca județeană Ovid Densușianu, Hunedoara Deva, a găzduit astăzi o întâlnire cu scriitorul și artistul îndrăgit al copiilor de toate vârstele, Edi Moțățăianu. Această întâlnire a avut loc cu prilejul lansării cărții intitulate Copiii Pământului, carte care este o continuare a pățanilor și aventurilor lui Ionel Bocănel. Avem astăzi bucuria de a ne întâlni din nou cu îndrăgitul artist și scriitor Edi Moțățăianu, cel care s-a declarat prietenul copiilor de la 3 la 93 de ani. Întâlnirea de astăzi nu este deloc întâmplătoare, ea are loc chiar de Ziua Internațională a Pământului. Autorul face un apel prin intermediul personajelor cărții la o atitudine protectoare și prietenoasă față de natura înconjurătoare, față de planeta pe care trăim cu toții. E o carte pe care o dedic Pământului, având în vedere că astăzi este Ziua Internațională a Pământului. Și pentru că Terra e planeta pe care locuim, iar noi suntem mici, suntem mari, dar cu toții, eu cred că putem să ne intitulăm Copiii Pământului. Lansarea a avut loc chiar de Ziua Internațională a Pământului, autorul vrând să tragă un semnal de alarmă prin intermediul personajelor cărții la păstrarea unui mediu curat și protector. Copiii prezenți în sală au arătat încă o dată că le pasă de mediul înconjurător în care trăiesc și că Ziua Pământului nu trebuie să treacă neobservată. Trebuie să nu aruncăm gunoaiele pe străzi, să le aruncăm în locurile unde este amenajat, special pentru a arunca gunoiul. Bravo! De ce ai venit tu astăzi aici? Păi, eu am venit cu școala să vedem lansarea de carte. De Ionel Bocănel ai auzit? Da. Îți place de el? Da, e comediant. Am venit aici pentru spectacol și să-mi cumpăr o carte. De Ionel Bocănel ai auzit? Da, am auzit, îl vedeam deseori la grădiniță și este destul de interesant spectacolul care îți face. Știi ce zi e astăzi? Este 22 aprilie. Și este ziua? Este Ziua Pământului. Ce știi tu despre natură? Sunt distruse din ce în ce mai multe spații verzi, iar omul trebuie să le protejeze, deoarece noi trăim în natură, iar dacă n-ar mai trăi natura, n-ar mai trăi animale și fără animale și noi am muri. Micuții au avut parte și de un moment artistic susținut de trupa cu moți în frunte, intitulat Bocănel cel murdărel și Zâna naturii, iar la final a avut loc o sesiune de autografe oferită de îndrăgitul artist Edi Moțățăianu.